Una dintre cele mai admirate aviatoare ale lumii a dispărut de pe fața pământului fără urmă, iar misterul ei n-a fost rezolvat nici astăzi. Așa începe una dintre cele mai cunoscute și mai tulburătoare povești din istoria aviației. Iar femeia despre care vorbim nu era deloc una obișnuită. Se numea Amelia Earhart, era americancă și, până în momentul dispariției, devenise deja una dintre cele mai faimoase aviatoare ale lumii. Nu doar pentru că zbura, ci pentru că reușise să transforme aviația într-o poveste despre curaj, ambiție și depășirea limitelor. Amelia Earhart s-a născut în 1897 în Kansas și a crescut într-o perioadă în care ideea că o femeie poate să devină pilot era încă privită ca ceva neobișnuit. Dar tocmai asta a făcut-o specială. Nu și-a dorit să trăiască după așteptările epocii, ci după propria ei logică. Era atrasă de aventură, de libertate și de tot ce însemna să împingi lumea puțin mai departe decât era înainte. La începutul anilor 1920 a început să învețe să piloteze, iar de acolo cariera ei a crescut rapid. Amelia n-a fost doar o femeie care a ajuns să zboare, a fost o pionieră reală care a început să doboare recorduri și să atragă atenția publicului internațional. În 1932 a devenit prima femeie care a traversat Atlanticul în zbor singură, o realizare care i-a consolidat definitiv reputația. I am Amelia Earhart, the first woman to fly across the Atlantic Ocean without a co-pilot. Din acel moment, numele ei a intrat în istorie. Congratulations, Mrs. Earhart. How do you feel after this success? Absolutely wonderful. Dar Amelia nu părea omul care să se mulțumească doar cu atât. Pentru ea, fiecare reușită era doar o treaptă spre următoarea. Și tocmai asta a dus-o spre aventura care avea să-i definească definitiv destinul. În 1937, Amelia Earhart a pornit într-o încercare extrem de ambițioasă, să zboare în jurul lumii pe o rută apropiată de ecuator. Era un proiect complicat chiar și pentru standardele de atunci. Aviația nu era nici pe departe la nivelul de siguranță de azi, iar un astfel de traseu cerea precizie, rezistență și foarte mult noroc. Alături de ea se afla navigatorul Fred Noonan, iar împreună încercau să ajungă la insula Holland, un punct foarte mic din Pacific. Acolo a început problema. În timpul zborului au apărut dificultăți de orientare, iar contactul radio a devenit tot mai slab. Amelia a transmis mesaje care arătau clar că situația era tensionată și că localizarea insulei era extrem de dificilă. După aceea, comunicarea s-a întrerupt complet. Nu a mai existat niciun semn sigur despre ce s-a întâmplat după acel moment. We don't have much time left. Try one more time. We have to find it. Amelia Earhart avea 39 de ani când a dispărut, iar dispariția ei a declanșat una dintre cele mai mari operațiuni de căutare din acea perioadă. Extend the search radius toward Howland Island. We won't stop until we find them. Cu toate acestea, avionul nu a fost găsit, iar misterul a rămas deschis. De-a lungul timpului au apărut mai multe explicații. Unele spun că avionul ar fi rămas fără combustibil și s-ar fi prăbușit în ocean. Altele spun că ar fi aterizat forțat pe o insulă izolată. Există și teorii mai speculative, dar niciuna nu a fost confirmată definitiv. Asta e partea care face povestea atât de puternică. Amelia Earhart nu a fost doar o femeie care a dispărut. A fost o figură majoră a epocii ei, un simbol al aviației și al ideii că poți sfida limitele impuse de societate. Tocmai de aceea dispariția ei a lovit atât de tare. Nu dispăruse un nume anonim, ci una dintre cele mai admirate aviatoare ale lumii. Și poate că acesta e motivul pentru care povestea ei continuă să fascineze. Nu avem un final perfect clar, nu avem o imagine completă, nu avem acel moment în care totul se închide elegant. Avem doar o femeie care a reușit să urce foarte sus,
să devină celebră, să inspire milioane de oameni și apoi să dispară fără urmă, lăsând în spate o întrebare care apasă istoria. Ce s-a întâmplat, de fapt, cu Amelia I am Earhart? Amelia Earhart, and this isn't an ending, but an eternal flight into the unknown. Dacă ți-a plăcut această poveste, urmărește canalul pentru alte documentare.